Bună ziua! Astăzi vreau să vă arăt două componente pe care aproape orice electrician le întâlnește. Acesta este un releu și acesta este un contactor. Bun, dacă sunteți la început în domeniu, probabil vă gândiți că sunt aproape același lucru și, sincer să fiu, la prima vedere chiar par identice. Ambele au bobină, ambele au contacte, ambele fac click atunci când sunt alimentate. Iar dacă ați monta un releu în locul unui contactor la un motor industrial, probabil nu ar dura foarte mult până când apar probleme. Așa că astăzi vom afla ce au în comun, care sunt diferențele și, cel mai important, de ce există ambele componente. La final veți putea să le identificați imediat, să știți exact când trebuie folosit fiecare. Din punct de vedere al funcționalității, releul și contactorul sunt aproape identice. Hai să vedem ce găsim în interiorul releului. În interiorul releului găsim o bobină, un miez magnetic, o armătură mobilă, contacte, un arc de revenire, iar la contactor ce găsim? Exact aceleași elemente. O bobină, miez magnetic, armătură mobilă, contacte, arc de revenire. Am acolo încărcat un filmuleț despre contactor și ce conține înăuntru și ăsta puteți să-l vedeți pe acela exact. Deci, practic, ambele funcționează pe baza electromagnetismului. Când alimentăm bobina, aceasta creează un câmp magnetic. Câmpul magnetic atrage armătura mobilă. Contactele schimbă poziția. Când scoatem tensiunea de pe bobină, arcul readuce totul în poziția inițială. Și atunci apare, deci principiul e același, dar apare întrebarea, dacă funcționează la fel, de ce există două componente diferite? Păi, răspunsul este simplu. Puterea. Din cauza puterii. Deci, aceasta este diferența principală dintre releu și contactor. Releul este folosit în principal pentru circuite de comandă, iar contactorul este folosit în principal pentru circuite de putere. Cu alte cuvinte, releul spune altor echipamente ce să facă, iar contactorul efectiv face treaba grea. Să presupunem că avem un PLC. PLC-ul funcționează la 24 de volți și poate furniza un curent mic. El nu poate alimenta direct un motor de 11 kW. Așa că PLC-ul comandă bobina contactorului. Contactorul închide contactele principale, iar motorul primește alimentarea. Practic, contactorul este intermediarul dintre circuitul de comandă și circuitul de putere. Înainte să discutăm diferențele, haideți să vedem asemănările. Deci, ambele au bobină, ambele au contacte normal open și normal close, așa, cum vedeți aici. Ambele oferă separare galvanică, adică partea de comandă de partea de putere. Ambele pot fi comandate de PLC, pot fi montate pe șină DIN. Ambele folosesc electromagnetismul, de aceea foarte mulți începători le confundă. De ce este contactorul puțin mai mare? Da? În cazul nostru ăsta este puțin mai mare. Nu pentru că producătorul a vrut să consume mai mult material, mai mult plastic, ci pentru că trebuie să suporte condiții mult mai dificile. Contactele sunt mai mari, arcurile sunt mai puternice, piesele mecanice sunt mai robuste. Deci totul este proiectat pentru curenți mari. Arcul electric. Acum ajungem la unul dintre cei mai mari dușmani ai contactelor electrice, arcul electric. Atunci când două contacte se despart, da, prin ele trece curent. Apare o scânteie. La un B mic poate fi aproape insesizabilă. La un motor mare poate fi extrem de puternică. Apare scânteie, produce temperaturi foarte ridicate. În timp, contactele se ard, se deformează. Se pot chiar lipi între ele. Am avut o grămadă de cazuri. De aceea, contactoarele sunt echipate cu
camere speciale de stingere a arcului electric și pe astea le puteți vedea tot acolo în filmulețul ăla de prezentare al contactorului. Releele obișnuite nu au astfel de sisteme complexe. Acesta este alt tip de releu. Da? Mulți văd un releu pe care scrie 10 amperi, da? Apoi văd un motor care consumă 8 amperi și spun, perfect, merge. Aici apare problema. Motorul nu consumă 8 amperi la pornire. Poate consuma de 5 până la 8 ori mai mult. Adică 40 de amperi, 50 de amperi, 60 de amperi, uneori chiar mai mult. Acesta este motivul pentru care folosim contactoare pentru motoare. Nu pentru că motorul consumă mult în funcționare, da? Ci pentru că pornirea este foarte solicitantă pentru contacte. Un avantaj al contactoarelor îl prezintă schimbarea bobinei. De exemplu, avem același contactor, dar în cazul nostru avem o bobină de 220 și una de 24 de volți. Bun. Acesta se demontează, acesta la fel și se poate lua doar bobina și se poate schimba. În cazul ăsta, la releul ăsta putem face. Dar în acest releu nu putem face nimic. Aici nu putem schimba bobina. Cum este el fabricat, doar așa îl putem folosi. Bun, de contactoare. De ce au 3 poli? Asta e simplu. Majoritatea motoarelor industriale sunt trifazate. Avem 3 faze. L1, L2, L3. Deci toate trebuie conectate simultan și deconectate. De aceea pe contactor găsim L1, L2, L3, T1, T2, T3. Deci L1, T1, L2, T2, L3, T3. Deci cele 3 contacte principale lucrează împreună. Pe lângă contactele principale, contactoarele au adesea contacte auxiliare. Aici îl avem deja montat, putem adăuga și putem adăuga și adițional și sunt folosite pentru automenținere, interblocare, semnalizare, automatizări. Probabil ați văzut pe borne. Uitați aici. Deci avem 13, 14, 61, 62. Întotdeauna sunt numerotate așa. Sau depinde de producător. Astea sunt contactele auxiliare. Le găsim în aproape orice schemă industrială. Ce găsim pe navă? Pe navele comerciale găsim sute de contactoare. Fiecare pompă, ventilator, compresor, separator și așa mai departe. Deci toate folosesc contactoare. Mai puțin în cazul în care folosim un VFD. În schimb, releele sunt folosite în special în partea de comandă și automatizare. Pentru semnale, pentru interblocări, pentru logica de funcționare, pentru comunicarea între diferite echipamente. Da? Dacă sunteți la început și vreți să rețineți un singur lucru din acest videoclip, rețineți următoarea regulă. Releu, comandă. Contactor, putere. Nu este o regulă absolută, există excepții. Există relee foarte puternice, există contactoare foarte mici, dar pentru 99% din situațiile întâlnite în practică, această regulă vă va ajuta să alegeți corect componenta. De exemplu, astea sunt 2 relee, da? Vedeți, ăsta este de forță, un releu mai de forță și unul normal. Deci, releul și contactorul funcționează pe același principiu. Ambele folosesc electromagnetismul, ambele au bobină și contacte, dar contactorul este construit pentru sarcini mari, pentru motoare și pentru condiții grele de lucru. Releul este construit în principal pentru comandă și automatizare. Și cam atâta. Ce pot să vă zic? Acum puteți scrie în comentarii care dintre cele 2 componente ați întâlnit-o cel mai des în activitatea dumneavoastră.
Vă mulțumesc pentru atenție și până data viitoare, sănătate și numai bine!